Salutare! Ne-am întors în piața țăranilor. Proiectul nostru avansează rapid. Astăzi am demontat schelele de pe fațade, lăsând clădirea să strălucească în toată splendoarea ei. Acest pas semnificativ ne apropie de finalizarea lucrărilor exterioare. De asemenea, curtea imobilului a fost eliberată, pregătind spațiul pentru amenajările ulterioare. Acum putem începe să ne concentrăm pe detaliile care vor transforma această zonă într-un loc de relaxare și socializare. Rămâneți conectați pentru a vedea următoarele etape ale acestui proiect.